Ce ziceți de Kaiserul nostru? Sausage time. Nu chiar sausage, dar astăzi avem de făcut niște Kaiser. Da? S-a marinat 2 săptămâni cu condimente și acum hai la fumătoare cu el. Bun. Fii atent. O bucată, 2 bucăți. Ăsta o să stea aici cam 6-8 ore și o să iasă o minunăție. Vă arăt la final. Hai să vedem cum arată acum Kaiserul nostru. Începe să prindă culoare. A început să transpire un pic. Ia uite. Începe să transpire, vedeți? Vedeți cum curge din el? Asta e grăsimea care prânge. Hai să vedem cum arată și Kaiserul. Oh, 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 oh. Ia uitați-vă. Ia uite aici frumusețe. O minunăție. Temperatura internă pe la 64 de grade acolo. Și o mai lăsăm să mai urce. Nu mai are foarte mult, dar mai e un pic. Temperatura internă a ajuns unde trebuie. Perfect. Ia uitați-vă aici. O frumusețe. O frumusețe. Cop bine. Bun. O frumusețe. Bine bronzat. Și gata să ducă la clienții noștri. Doamne ajută și poftă bună!